Bună, oameni buni! Astăzi ne jucăm Minecraft cu niște prieteni care sunt și youtuberi. Salutare! Suntem aici toți trei. Domnul Ionuț, domnul Dodu și cu domnul Robert. De ce copii și... Nu întrebați de ce copii din copii Playtime. Ai făcut o melodie. Asta o să fie o serie de survival. Fără... Da, și nu o să avem keep inventory. Este o serie normală de survival, dar... Eu sunt obișnuit cu keep inventory. Bă, de ce sunt doar oi negre, gri și mai gri? Că-s proasta. Glume cu Ionuț. Bă, cum se cheamă? Suntem doar trei proști care suntem youtuberi faimoși noștri. Eu nu sunt faimos, am doar 4 abonați. Da, mă, da, și noi la 80 de abonați suntem faimoși de muncă. Păi da, măcar unul are 80 și unul are 200. Scuze, iarăși... Mi-au revenit FPS-urile! Ba nu. Wow. O să mai am la gâneori și o să ne jucăm uneori și singur. Cea mai importantă chestie, like and subscribe. Da, like și subscribe. Aveți un colț aici așa, aveți un colțul ăsta. Și la mine și la Ionuț și la Dodu. Doamne, ce mi se întâmplă mai devreme? Și dacă auziți o voce de copil mic, e frate meu. E supărat că nu l-am lăsat. Da, la mine la fel, dacă auziți o voce de fată copilă mică, își urmea ca nebun și așa. La mine, din păcate, nu este la fel, pentru că fratele meu nu locuiește cu mine, adică el e mare, dacă tot aveți canalul în comentarii sau în descriere, mă rog. Ok, am vorbit cu fratele meu, l-a înjurat. Aulu. Am voie să blurez. Bă, mi-ai dat de muncă, trebuie să blurez acum. Adică? Hai că trebuie să scot înjurătura. Dar nu s-a auzit. Bun, că iar îmi dădea de muncă. Și n-aveam ce. Eu mă șed aici cu fratele meu. Bun. Băieți, ne facem toți o casă mare? Eu deja m-am dus, eu am deja 4 spul piatră. Facem piatră, vrei să zici, ești full piatră când eu... Mi-e lag, oameni buni, că... Oameni buni, eu spun piatră, nu piatră, piatră. Cum se zice la noi în România. Cum se spune la noi în România, piatră. Sau Moldova, habar nu. În unele dintre aceste două lucruri. Deci chiar. Bă, ăsta e al meu. Cine a fost în partea asta a episodului? Trebuie să scrie în comentarii asta sau... Dacă nu puneți hashtag sau urma, mă supăr. Sau urma trebuie să scrie în comentarii, dacă nu... N-am ce fac. Și eu sunt full piatră, aproape full piatră. Eu deja am și un pat. Bă, unde sunteți? Eu pe la spam pe acolo sau vreau de lemn. M-am găsit... Bă, Iron! Am găsit Iron! Elon Musk. Mi-o logos pe Elon Musk. Doamne. Pe Elon Musk. Cred că ăsta va fi cel mai cringe episod alături de Ionuț și de 3 proști. Băieți, mai am 2 inimi și sunt în crater. Poate cineva să-mi arunce niște mâncare, vă rog. Frate, eu am plecat deja și eu sunt crater în mina asta. Care văd tibesc oameni buni. Dacă reușesc la edit să vă dau niște lumină vouă. Dar eu nu prea văd nimic cu mina asta. Că n-am Optifine și nici tot. Eu am Optifine. N-am unde stă milionarul de Optifine. Gata, am luat niște iron. E mult iron. L-o găsit pe Elon Musk.
O să sap multe ori, o să caut undeva cu apă, să ies de aici. Apă. Și să știți, videoclipul ăsta adaugă Survivor Minecraft, glume cu Ionuț și am YouTube. Așa? Eu nu. Asta o să fie primul episod din seria asta. Da, am mai făcut un Nume videoclip. 3 proști. Am mai făcut un videoclip și cred că o să vă dau acolo în descriere. Bă, oameni buni, am și o întrebare. Bă, băieți, de ce nu se cheamă seria asta 3 proști? Ce, mă? Păi, nu Dar suntem 3 noi nu proști. suntem proști. Poate tu, dar noi nu. Nu suntem proști. Bă, nu suntem proști. Noi 3 ieri. Alo? Bă, de ce faci chestia aia, bă? Cum să filmezi? Bă, cum să editezi? Bă! Pe bune. Și nu suntem proști, a? Da. Cei mai buni oameni din România. Era să mă de la Graver. Și scuze oameni buni că am Nu uitat. folosesc cuvântul proști și nu folosesc altul că nu trebuie să-l blurezi. Ce, bă? Da! O să audă oamenii asta. Ce? O să audă oamenii asta. Doamne, eu am ieșit cu o viață jumate din mina aia. Da, eu am jumătate de viață și Simina. Vacile. Pentru ce mi-a făcut la ferma de vaci? Asta. Vaca ăla. Aia am bun, eu nu văd niciun gunoi pe aici așa. Trebuie să-mi bag ochii fain după. Să-mi schimb. Că O rămas el e rău. Poppy. El e Poppy. Oameni buni, o să aflați în episodul urmăritor de ce scopii. Da. Da, a făcut o melodie. Stai, bă! Taci, mă. Putem... Nu trebuia să știe. Trebuie să blurez. Mamă, cât de mult îmi dați. Că și eu sunt cel mai mare putoare de youtuber și îmi dați și de muncă. Să-mi fac un Bă, de fapt știi cine e putoare? Eu. Robert. Robert nu are nicio zi pe YouTube. Păi și eu Ba, sunt cred că am. eu sunt cea mai putoare. Oameni buni, să vă arăt ăsta al meu de YouTube. Bă, eu sunt cel mai mare. Nu mai știu. De ce? E, Mai țineți minte atunci când eram pe seriile alea de roleplay? da? Și eu eram la calități putoare ordinare? Da. Păi, Păi, oameni buni. da, Unde o găsesc asta la Iron? Da, eu cred că o să găsesc diamante în curând și Iron nu. Eu am găsit cam 11 bucăți. Deci o lovitură. Eu n-am găsit absolut nimic și merg să caut o mină, dar nu găsesc că sunt putoare. La Eu găsesc spawn. nimic. La spawn găsiți. Păi, Să ne faci în casă la Eu sunt spawn. departe de spawn. Eu sunt cel mai departe de spawn. nu, eu. Bă, eu sunt... Eu nu știu de voi, dar eu îmi fac full set-ul. Da, da. Mamă, ăla credeam că e Iron, la ce pulele mele. Se Băi, face prost. noapte, vin creeperi, vin zombie. Stai partea asta la edit. Eu nu trebuie să stai. Eu nu trebuie să stai partea asta la edit. Ba da, fiindcă ai nefuzat de și îți dă YouTube-ul jos clipul. Păi bă, mie nu-mi dă clipul jos, că mi-am făcut eu o setare ceva și că, mă rog. Tu ți-ai făcut-o și cred că ți-l blurează singur, se scoate. Bă, ajută-mă și pe mine să fac comanda aia. Ok, continuăm cu episodul. Am luat un ceva. Ce comandă, bă, că aici n-avem voie cu nicio comandă, n-avem nici Am măcar... găsit un revive în cheptaie. Eu n-am găsit niciun revive și am și 0 iron, că n-am minat. Eu am găsit o rabină, bă. Eu am găsit un cave uriaș la spawn. Da, cred că ăla e cave care sunt eu acum.
Pe bune, vin și eu după tine. Nu te văd de aici. Vrei să furi mască? Eu am furat niște Elon Musk. Bă, știi cum ar trebui să cheme clipul ăsta? Glume proaste cu Ionuț. Da. Glume proaste cu 3 proști. Cum ar fi? UMG, ne-a zis. Dar măcar s-a Nu făcut fac și el. aici niște Bă! torce. Haide, culcați-vă, vă rog, că e seară. Cine are Oameni pace? buni, poate data viitoare eu mi instalez un Visual Spec cu Night Vision. Night Vision, eu nu o să am niciodată Night Vision, că nu mere niciun istoric. Bă, eu nu știu unde... Nu ai fost să mină asta, că e o grămadă de aer. Ajutor! Rip, rip, Ionuț, rip chat, rip Ionuț chat în comentarii. Nu ai mobil. El Ionuț în chat. Dar Băi, eu și după aia să veni și pe la spawn. vin acum la spawn. Dar nu vrei să știi ce era lângă mine. Era spawnul de păianjen din aia cu venin. Cave Spider. 3, da, că nu mai știu cum se chema, și 3 creeperi. Oameni buni, noi știm câți creeperi era, dar am zis și eu la vedere. Bă, în groapa asta nu ai venit deloc, Ionuț. Înseamnă că e altfel asta, dar și eu sunt într-o mină gigantă. Da. La spawn înțins o groapă. Am găsit ametist. Ai ajuns la spawn? Nu, am găsit ametist. Ia, înșatu-te ametist. Că o să ne facem armura cu trimuri. Bă, ăsta visează armură de netherite cu trimuri deja. Da, poate și de diamant sau iron. Da, mă, noi n-avem nici chiloți pe noi, da, păi. Eu fac chiloți. Aolo, glume proaste cu 3 proști. Așa se va numi video. Oameni buni. Nu știu de ce ne mai jucăm cu Ionul. Cu mine sau cu voi? Doamne! Voi, cu toți. Deja videoclipul ăsta are 12 minute și deja face mare scandal. Păi da, mă, să te cine... Vai cu cine mă joc. Gata, cuvinte, hai la muncă, hai la muncă! Muncă să facem la episodul ăsta jumate de oră. Da, bă, dar știi ce am realizat eu? Că nu mai am văzut abonații de jumătate de euro. Eu am vorbit. Am chiloți. Oameni buni, am chiloți. LOL! Bă, hai, gata cu glumere proaste și cu proaste. Dar pe bune, am chiloți. Gata, mă, hai. Mă duc imediat să fac diamante. Terminat cu glumere proaste și cu glumere despre noi, gata. La muncă, tată. Hai, serie de survival. Seria asta e de survival. Nu de glumiri și de făcut oameni proști. Da. Eu aud doi zombi. Băga mea schelet în cutii de schelet. Băga mea schelet. Băi, prost. Eu n-am setarea aia care să mi se blureze automat blurăturile. Să te stau la edit să le blurezi. Și nu vreau. Am treaba. Eu nu știu cum să fac. Eu n-am treabă niciodată azi. Trebuie să bag un din ăla, trebuie să pun un bip. Să surzesc oamenii. Eu vreau să pun o chestie din aia. Eu pun un bip din ăla. Bip. Acum până la spawn sus. Bă, dați-mi și mie coordonatele de la spawn. Eu nu vreau. Pentru Optifine. Că habar n-am unde îs. Mai noapte aveți spații cu cam. Eu am pat. Robert, Da. ai pat? Nu. Oameni buni, vă mai repet o dată, nu uitați de like, subscribe și frontopel. Să strângem Like! Să strângem la episodul ăsta toți 3, 11 ligheane. Da!
11! Dacă se uită 11. La mine se uită 30. Și la mine se uită, eu știu cât. Eu gata, am deja totul full. Da, tu, eu am apucat cu piatra. Eu am avut noroc. Da, dar și eu am multe din asta, dar nu reușesc să mai ies. Că mine și nu mai am pictit acum. Ametist. Bă, suntem în aceeași mină. Ai găsit un revive? Da, la spawn și era doar un bloc într-o geodă. Da, ia. Haide sus, pe la apă. Bă, mă dau un pic pe mușchi să-mi difă, nu avem voie să-i revin. Mai rămâne la murit, eu nu știu, nu mai are, iată-me. Dorele, Bă, nu știu cum nu a văzut, eu nu tot Iron-ul. Doamne, cât de ope... eu Cred sunt că am găsit diamante. Am revenit pe aici. Am găsit diamante. Să mă fac în de zombie de picat. Bă, Niște item, că Strapul. Poți de pe server, că vreau cu Ionuț să dormi și apoi să intri pe server. Aveți spațiu? Ok. că nu mai am nimic, am mort un zombie. Haideți, muriți. Bă, veniți cineva la mine, vă rog eu. Nu pot. Eu nu sunt la Bă, după asta poate să vină cineva la spawn să mă ajute și pe mine cu ceva. Gata. Da, vin eu. Oameni buni, am intrat. Nu un pic la spawn și tu, bă, că să mă ajut pe mine cu ceva piatră. Că pe mine mă făcărește un creeper de jos. Eu dacă află cineva unde sunt, cred că moare Nu familia. o să știe Nu înțeleg, nimeni. că eram într-o mină, eram într-un pătrat blocat acolo așa. Și cum de m-a mort un zombie, nu înțeleg. Eu am găsit diamantul în mina aia. Care ai fost Da. și tu. Bă, help un pic și tu. Vino să mă ajut un pic și pe mine. După ce mai iau un diamant. Oameni buni, vedeți cu ce oameni Am noroc! Oameni buni, vedeți cu ce oameni filmez eu? Nu. Le cer și eu ajutorul cu ceva ei. Stați să mai fac niște diamante, stați să... Mie mai trebuie un diamant să fac un târnător. Bă, oameni buni, să mai... Tot mai filmez oameni din ăsta. Bă! Să tot mai filmez oameni din Nu ăsta. fi bulanțiu. Bă, cred că Nu nu mai am mâncare și trebuie să vin. Oricum vin la tine. Cred că asta o să fie ultimul episod. Și primul episod din seria. Și gata cu seria asta. E robolantă. Nu, zic așa, mă. Zic așa. Bă, Nina aia care ai postat, nu ai găsit iron, eu am găsit un stack. Nu ai găsit diamante, am găsit două. Am găsit iron, am găsit avem și diamante. Am văzut și diamante acolo așa. Când am din asta și m-am dus până acolo. Bine, unde ești? La muntele de la spawn? Da, sunt undeva pe acolo pentru mine. Stai că stau fără shift să mă vezi. Tu stai cu shift. Stau fără. Doamne, Doamne, Doamne. Doamne. Uite-l pe Ionuț. Firea rel de zombie să fie, dar azi de nu er. Dă-i mie un diamant. Atât. Un diamant? Opa! Da, un achievement. Când dau înapoi. Am găsit și eu un revive care... Așa. Hai dă-mi un iron, că să fac și eu 3. Nu mai am. Poftim niște iron. Nu iron. Da, sunt Bă, am lag! Eu sunt... Bă, i-am găsit și un revive și nici măcar nu sunt la spawn. Păi revive-ul nostru la minate, să știi, cu ăsta. Ăla de la spawn? Bă, mie îmi trebuie mâncare, mor aici de foame. Bă, sunt mort. Sunt singurul care nu sunt mort. Vezi? Și pe mine m-a mort un zombie vai steaua lui. Și nici nu eram online, eu. Eu mă duc după o oaie. Băi, nu înțeleg nicio.
Bă, eu nu Porcii! Chioile! Eu mă duc după oi să fac păpuți. Da. Bă, eu dacă eu aș reface seria asta și aș da clear la tot și aș reface seria asta. Da, dar e prea târziu acum, că eu nu mai am chef. Dacă facem chestia asta, eu nu mai fac de serie. Mă culp. Gata, din cauza lui Stratful, această serie va fi închisă. De ce? Tu ai venit la mine să dai. Păi bă, vreau și eu Iron ceva și tu... Dar Eu nu am! I-am dat totul lui Ionuț. Mai aveam 2 bucăți. vină la mine, Dodule, unde mă găsesc să-ți dau unul, să avem și noi. Să știți, eu nu mai am iron. Dacă vreți să-ți dau, vă dau din armura mea. Nu e nevoie, nu e nevoie. Ce, Doamne, iartă-mă, eu închis seria asta și gata. Dodule, vină la mine și hai la mine la noi, doi, că suntem mai siguranță așa. Unde ești? Vin și eu, băieți. Vin și eu. Nu te văd de aici, că tu ne furi tot iron. Ba nu. Bă, Stratfule! Vă botezez! Bă, să nu te mai aud. Vă botezez! Bă, dacă merem doar noi doi, merem doar noi doi. Bă, nu vă găsesc niciunul, bă, unde suntem? Eu opresc episodul. Eu opresc episodul și nu mai fac nimic cu voi. Uite urât pe aici. Putea Dodul. Putea Dodul. Unde-i bă, Ionuț? Bă, dar stai să când vreau să fac ceva. Robert, mai ești aici? Da. Ah. Bă, da. Oameni buni, cred că aici se închide episodul ăsta. Like. Da, și o să venim în episodul următor și noi full iron, că suntem prea proști pentru lumea asta și am murit din prima Eu cred jur. oameni buni, ne vedem mâine sau poate mai târziu, cine știe. Bă, unde-i mă ăsta? Eu? Dodul, sau unul dintre voi doi. Vin și eu imediat, după să Veniți amândoi aici, undeva unde-i apă, pe lângă apă veniți. Stai să iau mâncarea care am pus-o în apă rece. La mine, eu sunt la spawn și am găsit o chestie cu apă la spawn. Am găsit un ocean. Da, eu sunt lângă ocean. Acum vin lângă ocean. Da, prost, bă. Ai murit de la polintebeci? Da. Eu sunt lângă ocean, eu sunt în apă, să știți. Vin. Cu mâncare. Dacă vrei, eu nu să-ți dau niște mâncare. Mir, te-am atras la mine, haide. Acum la mine, Dodule, că suntem în rip. Bună băieți, am venit. Dă-ne mâncare, mâncare, mâncare! Gata! Mâncare, că mor de foame. Câte 3 de fiecare. Câte 3 de fiecare. În spate, Dodule, aici. Pe bune 3. Da, eu nu mai am nimic acum. Am mâncat tot. Neam. Hai la mine. Vin. Bă, Bine. eu nu-ți dai și tu stone. Să fac și eu. Băieți, voi ați oprit episodul. Da, l-am oprit. Tu? Eu nu l-am oprit. Ah, eu da. Ok, eu nu mai are. Nu. Că stone-ul tău. Bă, vină cu că-ți dau eu, na. Băi, nu aici pe scară, mă, că-ți dau eu, na. Ce, Doamne, nu mai am nevoie. Doamne, oameni buni. Mai am nevoie și de lemn. Cineva măcar să-mi dea un crafting. Ce? I-am dat. Crafting! Ai. Mersi. Bă, mine a dat tu pe aici. Mine a dat și tu. Mă, Eu nu mai... dați-mi și lemn, dați-mi lemn, unul. Da, n-am. Am. Mersi. Bă, dar nu mă trec jos. Pune și voi o torță, bă. Că-s chior și nu văd. Ce bine.
Eu am 8 bani. Vă dau un sfat, când minați în jos, spargeți câte 2 blocuri și stați pe mijlocul la un bloc. Am găsit Iron. Ura, ajutor, e chef de apă. E chef de apă, dar nu prea am cum să te ajut, că dacă mă arunc eu mor înaintea ta. Vreau și iron, cineva să-mi dea iron. Asta e 1, 2, 3, facem și chef. 1, 2, 3, haide hopa hei. Mai caut. Ful așa mergem să părășim chipul de apă. Încolo continuă chipul. Unde ești eu? Eu sunt în apă la un cave. Deci, ar trebui să ne dai și nou acces ca să pornim serverul. Bă, vă dau după videoclip. Oricum, like și subscribe și la Ionuț. Scuze. Și la Dodu și la mine. Să facem acolo 10 ligiane. Hai că da. Niciodată. Nu face Dodu, da, păi să faci tu. Doamne! Și el are 80 de abonați. Da, și eu fac. Cât ar face? Am găsit cave. Am găsit iron. Bă! Nu-l iau, eu nu-l iau, vă aștept. Dar poți să-mi faci și mie, că eu nu mai pot să zic. Veniți, că sunt zombie, chestii, trestii. Vin, nu vezi numele pe mapă. Haide! Sparge și tu, că nu pot. Ce-o cu pârnaia asta mea de putie? Ionuț, așteaptă-mă. Dar-ți dau și ție, bro. Fugi! Îl omor eu. Uau! Ninja, uite! Eu vreau un diamant, atât. Ia roșia. Bă! S-a necat Dodu. Dați-mi TP. Dar nu avem acces. Hai, gata, oameni buni, aici se va închide seria, gata, nimeni nu se va Nu s-a terminat nici o serie, eu mai filmez. Ura, oameni buni! Încă nu se Cred că ne filmează. vedem și noi data viitoare. Vă pup! Pa, pa, de celigane! Pa, pa!